Începem anul prin a face acte, merg către primăria municipiului nostru, orașului nostru, să cer o informație despre rezidența permanentă. Asta o să vă explic mai multe după ce ajung și îmi dă un răspuns concret. Haideți că am ieșit de la primărie, dar vă dau mai multe informații acasă pentru că sunt pe stradă și nu pot să stau să explic un pic cât este de vorbit. Așa vă explic mai pe înțelesul tuturor. Salutare și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Român în Italia. Astăzi vreau să vorbim, după cum ați văzut în imaginile anterioare, vreau să vorbim despre rezidența permanentă. Pentru că noi aici în Italia, prima dată când venim, o să obținem o rezidență valabilă pentru o perioadă de 10 ani. După 5 ani petrecuți aici în Italia, de la data după ce ai obținut rezidența cea provizorie pe 10 ani de zile, cum ai împlinit 5 ani de zile, poți merge la primărie și îți poți cere rezidența permanentă. Toate bune și frumoase, așa am crezut și eu, că ai împlinit 5 ani de rezidență în Italia și mergi la primărie și faci o cerere și îți va elibera rezidența permanentă, pentru că aia este necesară, în primul rând, pentru a merge de a-ți depune actele pentru cetățenie italiană. Dacă nu obții prima dată rezidența permanentă, nu îți poți depune actele pentru cetățenia italiană. Bineînțeles, aia este altă poveste, o să facem un alt video cu actele și documentele necesare pentru cetățenia italiană, pentru care încet, încet începem să facem și noi demersurile, pași mărunți către acea cetățenie italiană. Să revenim la rezidența permanentă. M-am dus la primărie să cer, domne, am împlinit 5 ani de rezidență, vreau să-mi cer rezidența permanentă. Și acolo au început să-mi înșire actele de care avem nevoie. Mari acte nu sunt, dar în afară de împlinirea celor 5 ani de rezidență de când, în prima zi de când sunteți rezident, mai aveți nevoie de 5 cuduri întregi. Adică 5 cuduri ce înseamnă? Știți că v-am povestit fiecărui an. O să primiți de la locul de muncă un dosar care se numește CUD, format din 5-6 pagini, cu reditul dumneavoastră de anul trecut. Ce înseamnă reditul? Cu tot venitul dumneavoastră cât ați încasat la firma respectivă unde ați lucrat pe anul precedent. Eu, când am venit în Italia în 2017, am venit în septembrie și am prins doar 4 luni în acel an lucrate la acea firmă respectivă. Și când m-am dus acum, aveam împlinită vârsta de 5 ani de zile de rezidență ca să pot să-mi cer rezidența permanentă, dar nu aveam 5 cuduri întregi, pentru că aici este o confuzie. Nu îți dă rezidența permanentă dacă nu ai 5 cuduri, adică cu 5 ani compleți. Dacă ai, de exemplu, cum aveam eu, aveam 4 ani compleți și primul an care am venit, nu, am 5 ani compleți, dar încă nu mi-a venit cudul pe anul trecut. Dacă vreau să fac în momentul de față, nu am acel cud, adică acel dosar cu venitul de anul trecut, eu am 5 cuduri, dar primul meu cud este doar de 4 luni de zile, adică în 2017, și acela nu este luat în evidență. Trebuie să aveți exact 5 cuduri, adică 5 ani întregi lucrați. Începând la mine, respectiv eu, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Dar 2022, ca să-mi vină, adică anul trecut, că noi suntem în 2023, ca să pot să am codul respectiv, dosarul cu venitul pe anul trecut, pe 2022, va trebui să aștept până luna martie, pentru că aici, de obicei, se acordă aceste documente sfârșitul lui februarie, luna martie, de obicei. Așa că m-a lămurit destul de clar. Copie după buletin, codice fiscal, ultima bustapagă, care o ai de la luna trecută. În speță, dacă mă duc în martie, îmi trebuie bustapaga de februarie. Copilul, de exemplu la mine, Izabela, o să intre și o să primească rezidența permanentă în automat după mine. Bineînțeles că sunt tată. Deocamdată nu mi-au dat un răspuns pentru Alina. Pentru Alina m-a întrebat dacă lucrează, dar zic nu are 5 coduri cu 5 ani întregi ca să poată să-și facă pe actele ei singură. Și atunci n-au știut să-mi dea un răspuns foarte clar și au zis că în luna lui martie, când mă voi duce cu toate actele necesare, îmi va da răspunsul ce se va întâmpla cu Alina. Va prelua și ea rezidența de la mine sau va trebui să aștepte să facă 5 cuduri. Nu știu exact, nu știu să vă învăț deocamdată, pentru că nu vreau să vă informez greșit. Cel mai bine o să așteptăm și o să
revenim cu un update atunci când o să merg cu actele mele când primesc codul și atunci voi primi un răspuns concret și voi să vă dau și vouă un răspuns real. Aceste acte fiind foarte necesare, cum am spus și la început, pentru a depune actele pentru cetățenia italiană. Dacă nu ai această rezidență permanentă, nu vei putea să depui actele pentru cetățenia italiană. Încă un avantaj care ți-l aduce acesta este ca și cum ești deja un italian. Orice s-ar spune sau orice lege s-ar da aproape contra unui străin aici în Italia, va fi nulă cum ar veni în fața ta. Ești aproape ca și cetățean când ai rezidența permanentă, nu ți-o mai poate lua nimeni, nu-ți mai expiră, nu mai e nicio treabă. Al doilea beneficiu este că îți va controla acele cuduri care tu le duci, îți va controla la INPS, la instituția unde se plătesc taxele de firma respectivă unde lucrezi, și atunci vor veni verificări către primărie și acolo îți va da totul ce ți s-a plătit în fiecare an din partea patronului la care lucrezi, din partea firmei, dacă ți s-au plătit către pensie, către sănătate, toate contributele care se plătesc la stat, acolo îți vor apărea pentru cei 5 ani care duci hârtiile și așa vei fi și informat pentru pensie dacă ți-au plătit taxele foștii patron, dacă nu ți-au plătit. Cam în acest fel stă treaba cu rezidența permanentă. Chiar dacă nu optați pentru cetățenia italiană, este foarte bine să mergeți să vă obțineți această rezidență permanentă, pentru că nu vă mai doare capul, nu expiră în 10 ani. Dacă plecați o perioadă în România, 5-7 ani, va expira buletinul, nu mai aveți nicio treabă după să vă întoarceți să vă obțineți o altă rezidență, așa o aveți pe asta permanentă și la revedere. Fac acest video în special pentru oamenii care vor veni noi în Italia și nu au habar de lucrurile astea, cum nici noi nu am avut. Le învățăm pe parcurs, nici noi nu suntem deștepți. Ușor, ușor ne lovim, vă povestim și noi de ceea ce ne lovim. Poate de ce nu, chiar pentru cei care încă sunt în Italia, n-au împlinit încă 5 ani și chiar n-au auzit de chestia asta. Că nici eu n-am auzit până acum un an de zile, deci au trecut 5 ani, un minus un an, 4 ani. 4 ani eu nu știam că există o altă rezidență permanentă și că ai avea nevoie pentru cetățenie italiană de această rezidență permanentă. Așa că poate sunt și alții în situația noastră care n-au auzit și aud de la noi din acest video. Mă bucur cu mare drag dacă aș putea să vă dau asemenea informații. Așa că țineți aproape, am revenit, suntem din nou în forță aici. Acest video a fost informativ, sper să nu vă deranjăm. Ați văzut vlogurile din vacanță de la Roma, sper să nu vă plictisim cu acele 3 vloguri, dar sperăm că v-am încântat cu imagini și cu informații. Dacă vă place ceea ce facem, puneți un like. Dacă vă plac informațiile noastre, abonați-vă la canal și cam scurt video ăsta, dar ne vedem duminică cu un nou video. Stați aproape că nu aveți nimic de pierdut. Abonați-vă, like, activați clopoțelul cu paranteze și ne vedem la următorul video. Vă țuc, dar nu vă vedeți. Ciao!